Deci e la stadiul ăla când corpul meu refuză orice îi dau. Am vrut Iasmina în ceai să pot să beau ceaiul. Eu nu sunt bine deloc. Toată noaptea am ținut-o în febră, un pic de frisoane, un pic de delir din alea, în vis, număram, visam, cam task-uri de făcut. Pe nebunie un pic. Toate stările mă trec. Transpirație, de căldură, de frisoane, de tot. Dar nu știu, senzația pe motor e tot mai bine decât dacă stau. Cam activitate, trebuie să mă concentrez la ce am de făcut și mă ține în priză. Salvați-mă de copilul ăsta, salvați-mă! Bă, dar ce nebunie de loc am ajuns. Nici nu m-am gândit că poate să existe așa ceva într-un orășel. Uite-te ce zone, de ceva centru vechi. Sperăm să supraviețuim dacă nu... Hai că-ți fac un ceai. Faceți o cruce faină. Da. Nu moare nimeni, no. Bună dimineața, dragilor. Asta e cazarea noastră. Am și uitat acum dimineața să mai filmez. Eu nu sunt bine deloc. Toată noaptea am ținut-o în febră, un pic de frisoane, un pic de delir din alea, în vis, număram, visam, cam task-uri de făcut. Pe nebunie un pic. Aici am mâncat ieri, foarte bun. Toată noaptea vă zic m-am chinuit de numai. În prima fază ne-am gândit că ar mai fi trebuit să rămânem aici o noapte, ne-am gândit deja de ieri la treaba asta, doar că nu e liber. Era super faină că la cazarea asta, că era doar 25 de euro pe noapte, dar nu e liber. Ieri nu am fost rău, am simțit un pic gâtul și zic hai că i-am dat din alea Nurofen, răceală și gripă, Tantum Verde, spray, ceaiuri, hai că zic trece. Totul transpirat acum. Și între timp vă zic, toată noaptea mă fost rău, dimineața când m-am trezit, durere de oase, de mușchi. Aseară, cum am fost un pic mai ok, zic hai că nu o să fie rău astăzi și l-am luat o cazare la 430 de km de aici în Uslar pe 2 nopți, că am zis dacă cumva mă ia mai rău, acolo să putem să ne odihnim. Dar nu m-am așteptat că în seara asta o să fie atât de brusc totul. Și de când m-am trezit, am început activitatea un pic prin cameră. Am un pic o tuse seacă și mi-am revenit. Vorba aia, când o duci pe picioare, când ești un pic în activitate și așa. Uite să vă arăt aici eolienele, nu bate vântul deloc, toate sparcate. Temperatura 18 grade. Plecăm din Hamdorf. Hai că o fi bine. Sunt mai ok, mi-am deschis aerisirile la cască să mă bată un pic vântul. Și chiar acum mă gândeam că port deja casca asta de vreo 15.000 de kilometri și acum i-am găsit un minus. Că în cazul în care trebuie să expectorez din gât, n-am cum. Aia era fain la open face, că ridici viziera și poți să-ți faci treaba. Aici, din păcate, nu ai cum. Deci am găsit singurul minus până acum la casca asta. Nu purtați casca dacă sunteți bolnavi. Bine, ne mai auzim pe parcurs. Nu cred că o să filmăm azi prea mult. Cred că o fi ca și ziua de ieri. Nu prea avem ce. Dar ne auzim. Vă țin la curent dacă sunt modificări, ceva. O să facem pauze. O să încercăm să ne oprim, să mâncăm, să beau ceaiuri, să ne hidratăm. Bun. Nu știu de unde am luat treaba asta. Ori am mâncat o înghețată vinerea când am ajuns în uite, bakery. Vrei să oprești la bakery? Să mănânci? Hai să vedem să mănânci ceva, că ai luat pastilele. Auzi că am luat pastile și să mâncăm ceva. Și numai să-mi termin ideea. Vă ziceam că cum am făcut Transalpul vineri 200.000 de kilometri, am zis că sărbătorim ca o înghețată la Handstorm și nu știu dacă ai o pus capac sau am luat înainte cea de pe ferry sau nu știu, a fost vineri, azi e luni. De sâmbătă deja un pic am simțit, duminică am fost ieri așa și așa și astăzi varză. Mergem înăuntru la patiserie să ne luăm ceva și revenim. Își revine, îl face puiul bine. Hai că nu ne-am dus mult, că ne-am oprit la o ceva, nici nu știu ce e asta ceva. Bakery. Pită cu salam, deci e la stadiul ăla când corpul meu refuză orice îi dau. Am vrut Iasmina în ceai să pot să beau ceaiul. Dar putem continua drumul.
motorul să ne facă bine. Hai că înaintăm. Nu mai avem mult pas decât 423. Am făcut 7 km. Ai toate stările mă trec. Transpirație, de căldură, de frisoane, de tot. Dar nu știu, senzația pe motor e tot mai bine decât dacă stau. Că am activitate, trebuie să mă concentrez la ce am de făcut. Și mă ține în priză. Încă e dimineață, nu e nici ora 9, e răcoare, 17 grade. Hai că au și nemții tunelurile lor de pe sub orașe. Pentru că acum trecem de sub apă în centrul unui oraș. Nu-mi dau seama cei că nu-mi scrie. Și gata, am ieșit în partea cealaltă. Aici avem un drum de 120 de km la oră limită. Eu mă duc tot frumos cu 90, că mi-e mai practic, mai comod. Ai un fel de mini-autostradă, atât dacă nu ai banda de urgență. Uite, 120. Îți făcuți primii 500 de kilometri cu noul Transalp. De când s-a resetat la 200.000. Uite, acum face 501 km. Faină senzația. Să-i dai de la 0 iară. Ce ciudat e cartierul ăsta. Cu clădirile astea, cu casele astea. Ce schimbare. De acolo, dintre betoane, dintr-o dată în verdeață, în pomi. Interesante localitățile astea în nordul Germaniei, încă așa în partea de sus. Da, tusa mea seacă, mă chinuie. Pauza numărul 2, după 90 de kilometri făcuți. Aici într-o benzinărie, ceva orășel. Am luat o ciocolată caldă care e groaznică. Ciocolata amăruie, neagră, nu știu ce-a fost. Am reușit să beau un pic cât să steau hidratat, dar... Salvați-mă de copilul ăsta, salvați-mă! E bine că vine. Hai că e bine, înaintăm. Îmi revin eu. Febră, nu mai am, nu mai e cald. Am un pic de muc din la apă chioară. Mai... Câte o tuse seacă. Și în rest, e ok. Uite. Domnul motorist, o alimentat, ne-am repus în mișcare, plecat de la benzinărie pe niște drumuri astea faine mici împădurite și așa, peste vreo 100 de kilometri aș vrea și eu să alimentez. Că am avut vreo 70 de kilometri pe bord. Dacă fac vreo 200 de kilometri aș putea liniștit alimenta. Pe ziua de azi mai e 340 aproape de făcut. Mult. Mai mergem, mai bine, poate mai facem o pauză atunci, iar bine că e vreme deocamdată chiar e bună. E fain că pe lângă sătulețele alea micuțe prin care treci, au și zonele astea așa împădurite. Acum, de exemplu, am venit vreo 10 km pe drumul ăsta cu limită de 70 la oră, că arătau atenție la căprioare. Da, e faină zona. Am făcut vreo 160 de kilometri și ar fi timpul să oprim, să luăm ceva de mâncare, că nu am prea mâncat. Mă roade pe stomac, deja mi-e un pic așa rău. O stare generală destul de proastă și s-ar putea să mă roadă pe mațe cum n-am mâncat. În dimineața la patiseria aia eu n-am mâncat ce am cumpărat, că nu mi-a plăcut și am dat numai ceai, bomboane, din alea de gât ceva. Avem ceva Lidl în față. Hai că e perfect aici. Am intrat în Lidl numai să-mi iau ceva croissant și
salam din ăla, stixuri, ceva bomboane cu miere și ghimbir. Deci m-au trecut niște frisoane prin magazin. Cred că și oboseala deja, că oricum e greu, în general, după atâtea zile să faci față, dar acum și slăbit. Da, nu mai avem mult, hai, mai vreo 5 ore sau cât time de 4 ore jumate de mers. E ora 12. Da, Lidl-ul ne-o salva viața, cel puțin mie. Simt cum efectiv se încarcă level-ul înapoi. Cum se încarcă de energie. Ora 12:20, hai, 270 de kilometri. Putem, mai putem. Uitați-vă și voi cât e de frumos. Mai înainte am zis că îmi fac traseu pe autostradă, dar e diferența de aproape o oră mai repede și cu 20 de kilometri mai lung. Dar ideea e că pe autostradă oricum nu m-aș putea duce mai tare de 90 și m-aș plictisi de nebun, așa că asta e, în 40 de minute încoace încolo, măcar mă duc, uite-te, și văd toate orășelele astea, sătulețele. Uite ce frumos. Pe unde ne bagă ăsta? Ce nebun-i? Ceva scurtături. Ce zonă, Doamne, uite ce e aici. Da, văd că Google Maps le mai găsi și la alții. Traseul ăsta, nu numai mie. Băi, ăla cât e de interesant cu toată cărămida asta. Chiar vorbeam cu Iasmina și am zis că eu când văd clădirile astea, numai Auschwitz-ul văd. Clădirile alea de cărămidă. În toată curtea aia acolo. Bă, dar ce nebunie de loc am ajuns. Nici nu m-am gândit că poate să existe așa ceva într-un orășel. Uite-te ce zone. De ceva centru vechi. În port aici. Mamă, ce nebunie. Nu, pe aici e traseul, n-am greșit noi nimica. În mod normal puteam ocoli, dar el ne-a găsit scurtătura asta. Dar când mai vedeai așa locuri faine dacă nu ne băga pe aici? Uite, ceva pod, na, se face și roșu. Dacă trec doamnele la semafor. Sau domnul cu doamna, ce e acolo? Da, e un cuplu de oameni în vârstă. Elbe Lübeck Canal. Aici e ceva port, uite-te. Interesant. I-am dat o bomboană din aia cu lămâie, ghimbir și efectiv mă roade pe gât. Ce interesantă e zona. Chiar nu mă așteptam să ne bage prin locuri din astea. Asta e un pod cu limită de 30 de km la oră pe aici. Pauza cu numărul 4 pe ziua de astăzi, la jumătatea drumului. Mai avem vreo 220 de km. Am alimentat, am băut ceva apă, am mai mâncat un din ăla dulce, un Nesquik. Au început durerile musculare, în special gambă și genunchi. Deci simți, zici că strică ței din aia chihuahua și trag de gamba mea, așa mă, că... un pic dureri de cap, dar încă e ok. Mai avem 4 ore de mers. Ne continuăm drumul
tot pe șosele din astea, ca în Germania, cum s-ar spune, cu pădure, stânga-dreapta, în principiu limite de 100, pe alocuri 80, plictiseală, dar aia e, trebuie să ajungem la cazare. Praf, fac gumele pe mijloc, numai drum drept, cât vedeți cu ochii. N-avea niciun sens să mă duc pe autostradă, că exact așa mă duc pe aici. 90 la oră, drept, măcar nu-i trafic. Ce frumoasă e bucata asta, am intrat pe drumul 444. Și iară revin și zic ca și atunci în Italia, când am fost pe Corsica și în Italia, plin de pom pe marginea drumului să țină umbră. Numai la noi s-au făcut defrișări masive, cu mențiunea că tăiem pomii că se omoară oameni în accidente. Ghinion, cum ar zice un mare președinte. Și mai bine tai tot pentru 2-3 teribiliști handicapați. Uitați-vă aici cât e de frumos să mergi, să parcurgi în plină vară, poți să te duci, n-ai nicio treabă. A 5-a pauză pe ziua de astăzi, am mai făcut 90 de kilometri de acolo din benzinărie, mai avem 130 de kilometri, vreo 2 ore jumate, tot așa pe valuri. Transpir, îmi revin, mă doare ceva, îmi revin, tot așa. Rezistăm. Mai beau o gură de apă, mai ciugulim ceva și perfect. Continuăm pe drumul 444 și avem și un radar aici. Aici cât avem? Limită de 100. Șobolanule. Băi, ce s-a încălzit afară, 26 de grade. Oricum e mi cald așa din interior. Dar chiar e cald afară. Noi ne-am dezvățat de temperaturile astea. Așa bine a fost dimineața, 18, 20, 21 de grade. 26 e un pic cam mult deja. Trebuie să ne reobișnuim cu temperaturile astea. Mai avem 80 de kilometri. Am trecut ceva oraș mare, a fost nebunie, nici n-am mai filmat. Tot din semafor în semafor. Acum văd că am făcut stânga și am luat-o pe ceva drum mai lejer. Aici avem limită de 70 de km la oră. Bine, și așa rău cum îi. Hai că facem și pe asta și mere să ne odihnim. În tot pustușagul ăla de traseu de astăzi de 300 și bine de kilometri, mai avem încă 50 din 430. Uite că mai apare câte un deal, câte o curbă. Chiar frumoasă zona. Mai o limitare de viteză, mai un sat și trece timpul. Ce sătuleț e ăsta? Amensen. Două curbe și gata localitatea. Nu. O bisericuță și gata. Am ieșit din localitate. Mergem spre Einbeck, 14 km până acolo. Ora 5, a 6-a pauză. Mai avem 40 de kilometri. Dar chiar înainte trebuie să oprim să ne dăm ceva legume, fructe. Am zis că aș ronțăi ceva morcov, mere, banane, lămâie. Ne facem la cazare o supă. Noi dăm pe boabe. Sperăm să fie bine. Și un somn. O baie fierbinte. O bucă. Mai avem vreo 13 km până în Uslar și vreo 18 până la cazare. Dar cum vă ziceam, o să oprim înainte să ne luăm câte ceva
Și ultima bucată de drum, uitați cât e de fain aici. Frumos, curbată, cu vegetație, temperatura perfectă, 20-21 de grade. E superb. Mi-a mai revenit acum pe finalul zilei. Motocicleta face minuni. Salutare! Foarte fain. Uitați ce superb e drumul. Nu e aglomerat. Am intrat în Uslar. Acum trebuie să ne uităm după supermarket. El vrea să mă bage pe stânga, dar eu mă duc în dreapta, că pe traseul am văzut că este benzinărie. Am ajuns în Uslar după 425 de kilometri. Mai avem doar 4 până la cazare. Iasmin au intrat aici în Aldi să ia ceva fructe, după care mergem să ne facem self-check-in. M-am primit pe Booking mesaj cu toată procedura, dar ne auzim la cazare. Și am venit într-o zonă din asta faină de pădure, iar cazarea e undeva chiar la margine. Așa. Aici o zis, în fața la poarta de lemn sau în curte pe pavaj. Uite aici așa o să stea. Cumva, numai nu știu cum. Acolo deja văd cele 6 seifuri, 6 apartamente. Să luăm telefonul și să citim încă o dată mesajul. Apartamentul nostru este la etaj, e chiar ultimul și e utilat cu tot ce trebuie. Aici am plătit pe astea 2 nopți, care vor urma 86 de euro. Mă vor reducere de la 108 euro pentru că am pe Booking Genius 3. E chiar frumos, avem tot de la frigider, plită, cuptor, tot. Aici un pat dublu. E o baie faină cu duș. Aici ușa un pic blochează, dar e chiar frumos. Mergem să ducem de jos ce mai rămas, că am făcut numai primul transport. Și ne punem să ne facem ceva de mâncare, să ne spălăm, să ne odihnim. Că a fost zi grea. E grea și dacă ești sănătos și în mod normal nu ai absolut nimic, 430 de kilometri prin Germania, numai localități micuțe, drumuri mici, dar vremea a fost impecabilă. Eu sunt relativ ok, sunt mai bine decât azi dimineață, dar evident nu-s bine. Să vedem cum vor evolua lucrurile în astea 2 zile, dar vă ținem la curent. Dragilor, mulțumim frumos că ne-ați urmărit și de această dată. Dacă v-a plăcut acest episod, care a fost doar să mă plâng cât mi de rău, dar trebuie să vedeți că face parte din aventură, oricui și oricând se poate întâmpla. Să-ți strici stomacul, să iei un virusache, să mânci o înghețată, să te distrugi. La mine, cred, tot asta și-am gândit-o azi, eu cred că la mine ceva s-a sincronizat gâtul cu înghețata și ceva virusache de undeva, ori de pe ferii, ori de undeva la cules. Dar e ciudat că într-o zi, după ce ai mâncat o înghețată, nu cred că începe să doară gamba, oasele, mușchii, carnea pe tine. Plus că mă doare și pe mine toată carnea de câteva zile, deci clar e ceva. Ceva, de undeva am luat ceva. Sperăm să supraviețuim, dacă nu... Hai că-ți fac un ceai. Faceți o cruce faină. Da. Nu moare nimeni, nu. Bine. Nu uitați să-mi cumpere o cafea, mulțumesc frumos! Un like, un comment, te rog, un subscribe dacă n-ai făcut-o deja și să ne vedem sănătoși, că e cel mai important. Ciao! Ciao!